Un rând de aplauze pentru Filip. Oricum ați făcut-o greșit, ați zis un rând. Păi dar un aplauz. Cine știa un aplauz? Hai să începem. We good? Okay. Vedem cum încheiem. Ok. Okay, Luke 16. Open there. Luca 16. Deschideți, vă rog frumos, acolo. Okay. Press forward button twice. Two pushes. Yep, there we go. Okay, so let's talk about this idea of what is Sheol. Okay. Să vorbim despre ideea aceasta, Sheolul, ce este. Okay, let me preface this by saying you're getting Kyle's opinion on these things. Okay. Să vă spun cu ce urmează. Urmează opinia domnului Kyle, da? Okay. Opinia. But if you're asking me, I think this is right. Okay. Dar dacă mă întrebați cu adevărat, eu cred că acesta este corect. Okay, so the first idea is what is this Sheol? It appears really two places in the Bible that we want to discuss. Cuvântul Sheol apare de două ori în Biblie, pe care vrem să le discutăm. Okay, and Proverbs 15 is one of those places where it says Sheol and Abandon lie open before the Lord. Okay. Proverbe 15 cu 11, care spune Sheolul și cei abandonați sunt înaintea Domnului. Okay, and Sheol doesn't actually mean hell. It's more like a holding place. Și Sheol nu înseamnă neapărat iad, înseamnă un loc de păstrare, de ținere. Okay, so what did it mean when Jeremy brought up to us this passage in 1 Peter 3:19? Ce a însemnat când Jeremy ne-a citit, a abordat pasajul acesta, 1 Petru 3:19? In which Jesus goes and makes proclamation to those who are also in prison. Okay. Când Iisus Hristos a dus și a proclamat celor din închisoare. Okay, and let's start with a little just thinking, a little logic. Să începem cu un pic de a gândi, un pic de logică. Okay, do you remember our really confusing statement? Vă aduceți aminte declarația noastră cea mai confuză? The righteous requirement of God is the righteousness that God's righteousness requires him to require. Yes? Neprihănirea lui Dumnezeu cere ca neprihănirea lui Dumnezeu, a neprihănirii lui Dumnezeu să fim neprihăniți. Okay, and then do you remember also when Moses is speaking to God, or God is speaking to Moses, and Moses turns and says, God, don't show me your face, or I will surely die. Right? Vă aduceți aminte când Moise vorbește cu Dumnezeu și spune, Doamne, nu mi arăta fața ta, că dacă văd fața ta, cu siguranță voi muri. The reason that is because God can't dwell with imperfection. He is perfect. He cannot dwell with imperfection. Motivul acesta este că Dumnezeu nu poate trăi sau fi în prezența imperfecțiunii. El este perfect și de aceea nu poate trăi împreună cu imperfecțiune. So, when believers die before Jesus had come, what happened to them? Ce s-a întâmplat cu credincioșii care au murit înainte să vină Domnul Isus? We get a little bit of insight into this in Luke 16. În Luca 16 vedem câteva indicii. So someone read 19 through 31, please. Cineva să citească de la 19 la 31, vă rog frumos. Era un om bogat care se îmbrăca în pofiră și în subțire și în fiecare zi ducea o viață plină de veselie și strălucire. La ușa lui zăcea un sărac numit Lazar, plin de bube. Și dorea mult să se sature cu firmiturile care cădeau de la masa bogatului. Până și câinii veneau și lingeau bubele. Cu vremea, săracul a murit și a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. A murit și bogatul și l-au îngropat. Pe când era el în locuința morților, în chinuri, și-a ridicat ochii în sus, a văzut de departe pe Avram și pe Lazar în sânul lui și a strigat: Părinte Avrame, fie-ți milă de mine și trimite pe Lazar să-și înmoaie vârful degetului în apă și să-mi răcurească limba, căci grozav sunt chinuit în văpaia aceasta. Fiule, i-a răspuns Avram,
Adu-ți aminte că în viața ta tu ți-ai luat lucrurile bune și Lazar și-a luat pe cele rele. Acum, aici el este mângâiat, iar tu ești nuit. Pe lângă toate acestea, între noi și între voi este o prăpastie mare. Așa că cei ce ar vrea să treacă de aici la voi sau de acolo la noi, să nu poată. Bogatul a zis: rogu-te, dar, părinte Avrame, să trimiți pe Lazar în casa tatălui meu, căci am 5 frați, și să le adeverească aceste lucruri, ca să nu vină și ei în acest loc de chin. Avram a răspuns: au pe Moise și pe proroci, să asculte de ei. Nu, părinte Avram, a zis el, ci dacă se duce cineva la ei din morți, se vor pocăi. Și Avram i-a răspuns: dacă nu vor asculta pe Moise și pe proroci, nu vor crede nici chiar dacă ar învia cineva din morți. Amin. Good. Okay, so some things to note. All right. Ok, câteva lucruri de notat. Press forward one time, please. Apasă o dată, te rog. Okay, so we have, this is my very bad drawing of Lazarus and my very bad drawing of the rich man. Okay? Aici este desenul meu minunat cu Lazar și cu cel bogat. Okay, and what happens is they both die, Ceea ce s-a întâmplat, amândoi au murit. and press forward one more time, please. And the Lazarus goes to a place called Abraham's bosom, Lazar merge într-un loc numit sânul lui Avram, and then the rich man goes to a place called Hades. iar cel bogat ajunge într-un loc numit Hades. Okay, and then remember, look at verse 26. Iar apoi ajungem la versetul 26. So there's a great chasm fixed between the two of them Spune că este o mare prăpastie sau distanță între ei doi, that no one can cross, pe care nimeni nu poate să o treacă, but they can see each other. dar se pot vedea unii pe ceilalți. Because what does the rich man ask Lazarus to do? Pentru că Dip his ce finger. cere omul bogat lui Lazar să facă? Să-și pună degetul în apă, da? Okay, so when we read in 1 Peter 3:19 Când citim în 1 Petru 3:19, that Jesus went and made proclamation to the spirits now in prison, și zice că s-a dus să facă proclamație acum duhurilor din închisoare, I think, now Kyle thinks, okay, eu cred, din nou, în ghilimele, Kyle crede, that Jesus went and got these people Iisus s-a dus și a luat oamenii aceștia and took them to heaven because now there was a way that they could dwell with the Lord. Right. i-a dus în rai, pentru că acum era o cale prin care ei puteau sta în prezența Domnului. Right? Because remember, what's the theme of Hebrews? Faceți aminte care este tema cărții Evrei? You don't want the old law because it can't get you to heaven. Nu right? vrei legea cea veche pentru că nu te poate duce în rai. But also in Hebrews, they died in faith of one who was to come to take them up. Tot în Evrei au murit în credință prin credință în cel care urma să vină. În credință în cel care urma să vină. Okay, so I think this is what's happening in 1 Peter 3, right? Eu asta cred că se întâmplă în 1 Petru 3. That Jesus, when he died, goes to Sheol, grabs these people and takes them up to heaven because they can now be with the Lord. Că Iisus Hristos se duce în Sheol, ia oamenii aceștia și îi duce în rai, pentru că ei acum pot fi cu Domnul. Okay. Questions. Întrebări. Does this make sense? Are sens? Okay. There are wise people who disagree with me. I think this makes the most sense, though. Sunt oameni mai deștepți ca mine care nu sunt de acord cu explicația mea, dar cred că explicația mea are cel mai mult sens. Okay. Oh, yes. But in 20 it says, that's 1 Peter 3 with 20. It says, to those who were disobedient long ago, when God waited patiently, in the days of Noah. Yes. Okay. Jesus is making a proclamation to both of these groups. Iisus Hristos face o declarație, o proclamare la amândouă grupele de oameni. You have some that are faithful and some that were rebellious. Unii sunt credincioși, alții sunt rebeli. They're both in the same place, if you will, but there's an expanse between them. Dacă vrei să o spunem în felul următor, cu toții sunt în același loc, dar există o prăpastie între ei, da?
And so in essence, Jesus is making the proclamation to all of them, but you get to come with me. În esență, Iisus face o proclamare la toți, dar grupul acesta mergeți cu mine. Okay? Okay, maybe? All right. Poate, da. Okay, let's keep going. Next slide. Să continuăm. Următorul slide. Okay, so how do we know the timing of when you and I are going to be called up to the Lord? Când știm noi vremea când tu și cu mine vom fi chemați la Domnul sau prinși, răpiți cu Domnul? Okay, now we've talked about this if you were there in November, December, but we're going to redo part of it. Dacă vă aduceți aminte, am vorbit de lucrurile acestea în noiembrie, decembrie, dar vom relua o parte. Okay, so this is all about Daniel 9 and how it relates to the latter part of Revelation. Este totul despre Daniel, capitolul 9 și cum se relaționează la ultima parte din Apocalipsa. Okay, so 70 weeks. The people who were here before, what does weeks mean? 70 de săptămâni. Ce înseamnă cuvântul săptămână? No, 70 sevens. That's right. Okay. Înseamnă 7 câte 70. 77s. And what's 70 times 7? Și ce este 7 mulțit cu 70? 490. That's our big number. 490. Ăsta este numărul nostru cel mare. Okay, and if we're looking in Daniel 9, Și dacă ne uităm la Daniel, capitolul 9, so you are to know and understand that from the issuing of a decree, there will be 7 sevens and 62 sevens. So, there will be 7 sevens and 62 sevens. That's 69 sevens. Yes? Do you see? Okay. 69 sevens. That's also 483. 69 times 7. asta înseamnă 483, da, dacă mulțim săptămânile de acolo. Okay. So Daniel is telling us from the time when a decree is made to rebuild Jerusalem until Jesus is here, Daniel spune că de la momentul în care începe construirea templului până când Iisus Hristos este aici, it's going to be 483 years vor on the fi dot. 483 de ani, Okay. fix. So, next slide. Următorul slide. But until all of this stuff is done, Dar până când se întâmplă lucrul acesta, there's going to be 6 things that are going to happen. vor fi Okay. 6 lucruri care vor avea loc. To finish the wrongdoing, make an end to sin, make atonement for guilt, bring in everlasting righteousness, all of those things will be done by the time everything is finished. Okay? Sunt toate enumerate aici. Sfârșitul fără de legii, sfârșirea păcatului, atonement, de a se face sacrificiu pentru vină, să construiască o neprihănire care va dăinui pentru totdeauna, vor fi sigilate, încheiate viziunile și profețiile și va fi unsul din templu, practic, din Sfântul Loc. Okay, so press forward. Dați Alright. mai departe. These 3 things definitely haven't been done yet. Okay? Aceste lucruri încă nu s-au întâmplat. People, Oamenii încă fac greșeli, there's not an end of sin yet, păcatul nu s-a sfârșit, and vision and prophecy still exist. viziune și profeție încă există. Okay, next arrow. Specifically, because look, in Revelation 11, the 2 witnesses are going to prophesy. So that's not over yet. În mod specific, cei 2 martori din Ierusalim vor profeți. Deci încă lucrul acesta nu s-a încheiat încă. Okay, but these other 3 things have happened. Dar aceste 3 lucruri s-au întâmplat. Care dintre ele? So we have atonement, everlasting righteousness, and we have anointed the most holy place. Yes, those have happened. Plătirea păcatului, asta se referă când spune atonement for guilt. S-a plătit prețul păcatului, s-a adus neprihănirea prin Iisus Hristos, da? Și a fost uns. What do you mean when you say anoint the most holy place?
meaning where there's an anointing happening in heaven where Jesus is now inhabiting the most holy place, right? Ok, e o ungere care are loc în Iisus Hristos, faptul că acum El stă în cel mai sfânt loc. Okay. So for those things, 3 of them have happened, 3 of them have not yet happened. 3 s-au întâmplat, 3 încă nu s-au întâmplat, nu au avut loc. Okay, next slide. Okay, so why this is years and not days or weeks? De ce aceștia sunt ani și nu zile sau săptămâni? I put this slide in here just so y'all can go back and watch it if you need to with the videos. L-am okay? pus I'm not gonna acest talk about it. slide aici ca să-l puteți revizui și vedea alături de filmele care le avem. Okay, and then you can go past the next one. So again, both of those are there for you for later. Okay. Din nou, acestea sunt pentru voi, pentru mai târziu. Okay. All right. So one more slide. Încă un slide. Okay. Keep going. Continuă, Keep going. continuă, One more. încă unul. Okay, good. All right, let's talk about this. Okay. Ok, să vorbim despre asta. All right. So the reason that there are 490 years after Daniel is because there's been 490 years before Daniel where they didn't honor God. Motivul pentru care sunt 490 de ani după Daniel este pentru că au fost înainte de Daniel 490 de ani în care nu l-au onorat pe Dumnezeu. Okay, so Daniel says that I'm living in this part right here, right now. Daniel spune, eu trăiesc în perioada asta de timp. Israel's been rebellious for 490 years. Israel a fost rebel împotriva lui Dumnezeu pe timp de 490 de ani. And at some point, God is going to start the clock again, and then we're going to move forward into the next 490 years. Și la un moment dat vom începe alți 490 de ani când va dori Dumnezeu. Okay, so that's what he's doing so far. Asta Next face slide. până acum. Următorul slide. Okay, so how do we know when to start the clock for when the new 490 years start? Când știm noi când să începem ceasul pentru cei ultimii 490 de ani? Okay, and all of these requirements are in Daniel 9:25. Și toate aceste cerințe le găsim în Daniel 9:25. Asta încercam eu să găsesc mai devreme. Okay, so it has to be done with plaza and moat. Trebuie să fie Like a river around the outside and a courtyard in the middle. trebuie să fie zidirea din nou a Ierusalimului, da? Pentru Ok, spune piețele și gropile vor fi zidite din nou, da? Ok. Okay, and so there has actually been 4 times in the Bible when people attempted to rebuild the temple in Jerusalem. 4 times. De fapt, sunt de 4 ori oamenii au încercat să reconstruiască templul din Ierusalim. So these 3 here are not the right ones. Okay? Așa că cele de aici nu sunt cele corecte. Because in all of these instances, they did not try to rebuild the wall around to make a plaza on the inside and then a moat around the outside. Pentru că în toate aceste incidente, în astea 4 ori când au încercat să reconstruiască templul, n-au luat în considerare și piața și zidul din jurul Ierusalimului. Okay, so next slide. Yep, those are not them. Next slide, sorry. Okay, the decree of Artaxerxes to Nehemiah, though, fits all the criteria in Daniel to rebuild the wall. Okay? Ok, criteriile pe care le găsim în Neemia, pe care împăratul cum îi zice? Artaxerxes. Da, Artaxerxes, le găsim yeah. pe toate împlinite acolo. Okay, so this one does. So this is when we know to start the clock, okay? Aici știm când să înceapă ceasul. So Când trebuie să înceapă this ceasul. is definitely the right one. But you, if you're counting ahead in your mind, right? Dar tu, dacă ar fi să calculezi în mintea ta, You know that you remember hearing me say, from the time that the decree is given until the time that Jesus has come, it will be 483 years, m-ați right? auzit spunând că din momentul în care decretul va fi dat până la venirea Domnului Iisus Hristos, vor fi 490 de ani, da? Okay, and you've all had math, so next slide. Și cu toții aveți matematică, așa că următorul slide. Okay,
If you go 444 BC plus 300 years, because that's when we know that Jesus was, when he died, right? That's 477 years, and that doesn't equal 483. Kyle's terrible at math. We need to not believe him, right? Dacă Ok. calculăm 444 înainte de Hristos plus 33 de ani din Hristos, din timpul Domnului Iisus Hristos, de la momentul decretului, da, care a fost dat în 444 înainte de Hristos, plus viața lui Hristos, sunt împreună 477 de ani și nu sunt cei 483 de ani pe care i-am calculat până acum. Okay, but those of you who were there over Christmas, what's the problem? Dar aceia dintre voi care ați fost acolo de Crăciun, care e problema? Thank you. It's a different calendar. Go to the next slide. E un calendar diferit. Următorul slide. Israel used a 360-day year, not a 365 and one quarter day year. Evreii folosesc un calendar de 360 de zile, nu ca noi de 365 de zile. Okay, and you see this all over the Bible. That, like, Și for vedem example, lucrul acesta peste tot în Biblie. in Revelation 12, when they call times time and half a time 3.5 years, they also call it 1260 days. Okay. Vedem în Apocalipsa unde zice din timp și jumătate de timp sunt 1260 de zile, adică 360 și 1260 de zile sunt de fapt 3 ani jumate. Okay, so how does a 360-day year work? Next slide. Următorul slide. Again, we're going really fast through these because most of you have seen this before. Din nou, mergem foarte rapid, că majoritatea dintre voi deja le-ați văzut înainte. Okay, so we actually have like 25 days different if we're looking at solar versus these calendar years. Avem 26 de zile diferite dacă ne uităm comparăm calendarele. Okay, and so if we know for sure, and we do, that Dacă știm sigur și știm de fapt sigur the degree given by Artaxerxes was definitely March 5th of 444 BC. Without a doubt, we know that. Știm fără niciun fel de îndoială că decretul acestui rege Artaxerxes, cum îl cheamă, a fost dat pe 5 martie 444 înainte de Hristos. And then if we count forward the correct number of days based on their calendar, Și dacă calculăm mergând înainte bazat pe calendarul evreiesc, we get March 30th AD 33. Găsim martie 30, anul 33 după Hristos, Okay, which is care este the triumphal entry. ziua exactă când a intrat Iisus Hristos în Ierusalim. This is to the day perfect because this is when Jesus' earthly ministry stops and he prepares himself for death, right? Lucrurile acestea le știm cu siguranță și asta este ziua în care lucrarea lui Iisus se termină, se pregătește pentru crucificare. So, that's pretty impressive, yes? E destul de impresionant, nu? This is why we say the Bible is a book that no person would write it if they could write it, nor could write if they would. De aceea spunem că Biblia este o carte pe care nicio persoană n-ar putea să o scrie dacă ar putea să o scrie sau dacă ar putea să scrie, n-ar putea să o scrie. Okay, so go to the next slide. But you're probably in your mind going, wait, we still have one more 7 left, right? Probabil în mintea ta te întrebi acum, stai un pic, mai avem o dată de 7. Okay, now remember in verse 25 in Daniel, it said there's going to be 7 weeks and then 62 weeks, right? Vă aduceți aminte că în Daniel 7 spune vor fi there will be, say that again. 7 weeks and then 62 weeks. Vor fi 7 săptămâni, iar apoi 62 de săptămâni. Okay, and then after the 62 weeks, După cele 62 de săptămâni, the Messiah is going to be cut off, okay? Mesia va fi distrus. All right, so what Daniel is describing is a period of time between what was it? 483 years and then that last 7 years. That's what he's describing. Iar okay? Daniel, viziunea lui Daniel descrie perioada dintre cei 483 de ani și ultima săptămână care urmează. Okay. All right. I want you to skip ahead 2 slides. One more, sorry, 3. Okay.
Oh, no, that one. There you go. Okay. All right. So Daniel says, after all of this waiting period, what's going to happen is that the beast, which is the last beast in Daniel, is going to make a covenant with the people. Okay? Și ceea ce descrie este că fiara va face un legământ cu poporul la vremea aceea. And he's going to make it for 1 week or 1/7 or 7 years. Va face pentru o săptămână, da? Ceea ce înseamnă 7 ani. Okay, now your mind, it's thinking Revelation, right? Iar acum mintea ta se gândește la Apocalipsa, corect? What else is going to happen in 7 years? Ce se va mai întâmpla în cei 7 ani? Tribulation. Well, okay, but specifically, there's something that's going to happen in 3.5 years and then another 3.5 years. Dar What time is specific se that? va întâmpla în primii 3 ani jumătate și după aceea alți 3 ani jumătate. Yes, the two witnesses are going to start a 7-year period. 3.5 years are going to be good. 3.5 years are going to be really bad. Da, martorii vor începe perioada de 7 ani, 3 ani jumate care vor fi buni și 3 ani jumate care vor fi răi. So Daniel's saying there's going to be 483 years, right? Daniel spune, vor fi 483 de ani, And then the triumphal entry, right? după care intrarea în triumf a Domnului Iisus, And then there's going to be a gap that no one knows how long it's going to be. Not even Jesus knows that. după aceea va fi o perioadă de timp care nimeni nu știe cât de lungă va fi, nici măcar Iisus Hristos. Okay, and then you're going to have your last 7 that will take place. Daniel's describing it here. Revelation will pick it up later. Iar după aceea va urma săptămâna a 7-a pe care Daniel o preia aici, iar Apocalipsa o continuă. Okay, skip down to the blue slide, like 4 down. That's it. Yeah. Okay. All right. So here is it all written out for you. Aici e totul scris pentru voi, da, desenat. Okay. So you have the decree by Artaxerxes. Avem decretul dat de împăratul Artaxerxes. You have the triumphal entry when the Messiah is cut off. După cele 69 de săptămâni, da, a intrat Mesia. Okay. And then you have the church age, which I wish I had an arrow. It would say, you are somewhere in here. Who knows where, but you're somewhere in here. După care începe, după Iisus Hristos, după ce s-a ridicat la cer, da, a fost omorât și ridicat la cer, începe perioada bisericii. Și dacă aș avea o săgeată, aș desena că tu ești undeva aici, în perioada aceasta. Okay. And then according to Daniel 9, Și în acord cu Daniel 9, the beast will sign a covenant with all of the people, and that's when this last week starts. This last fiara va semna un legământ cu națiunile și aici începe acea ultima săptămână, a 70-a. Okay, and then after that 7 weeks, that's when the Christ comes again, when Jesus comes again, and then we have our 1,000-year reign. Okay? După acea săptămână vine Iisus Hristos pentru a doua oară, da, pe pământ și urmează cei 1000 de ani cu care vom domni împreună cu El. Okay, now the next slide. Următorul slide. Okay, so here's the breakdown of that final 7, as we talked about before, the 2 witnesses and then time of the dragon. Aici am împărțit perioada celor 7 ani, da, jumate și jumate. Perioada cu cei 2 martori, la început 3 ani jumate și pace, iar după aceea 3 ani jumate și cu bestia fiind împărățind. Okay, now this first period of time Această primă perioadă de timp is talked about in Revelation 11, and then the second period of time is talked about in Revelation 12. prima parte se vorbește despre ea în Apocalipsa 11, iar a doua parte în Apocalipsa 12. Okay, so you're probably asking the question. Next slide. Probabil, What? acum pui întrebarea, What about me? Where do I fit in all of this? dar eu, unde mă potrivesc în toate astea? Okay, next slide. All right, Următorul slide. keep going. Sorry, Continuă. and keep going. Continuă. There we go. Okay, Acolo. all right. So there's really 3 views on when we are going to go be with the Lord. Okay. Sunt 3 interpretări de cum, când vom fi noi cu Domnul. Okay. One is called pre-trib, pre-wrath, the middle one pre-wrath, and then post-trib. So, Una este numită pretribulația, una e preminia și una după necazul cel mare. okay.
Kyle thinks, again, Kyle thinks, this is not Bible, this is Kyle thinks. Kyle crede, ok? Nu este Biblie. Kyle crede. I think we're going to be here. We'll be raptured. Cred că noi vom fi răpiți aici. Okay, go to the next slide real quick and we'll see. Următorul One slide și more. vom vedea următorul. Okay, that's where we're raptured. Aici cred eu că vom fi răpiți, da? Okay, so I think when all of this starts, that's when we'll be called up with the Lord. Cred că când va începe necazul cel mare, cu toții vom fi luați la Domnul. Okay, again, smart people disagree with me. That's okay. Din nou, oameni deștepți nu sunt de acord cu mine, dar e ok. Getting to heaven is not a quiz, right? Where God goes, which one are you? A fi în that's cer not nu it, e un right? test, ok, care dintre voi o nimeriți. Okay, I think that's when we're going to be raptured, and then we'll see the tribulation period. Cred că atunci va fi răpirea, iar după aceea va începe necazul cel mare. Okay, now is the rapture the same as the second coming of Christ? No, Este definitely răpirea not. același lucru cu a doua venire a lui Dumnezeu? Nu, cu siguranță nu. Okay, so during the rapture, Christ comes during the air to call us up into the air. În Okay. timpul răpirii, Iisus vine pe nor și ne va răpi la el, pe nor, da? Nu va pune picioarele pe pământ, asta e ideea. Okay, and then in the second coming, he definitely comes to earth. În a doua venire va veni cu siguranță pe pământ, picioarele lui vor atinge pământul. Okay, I think the period of time between these two things is 7 years. Cred că perioada între aceste două evenimente sunt 7 ani. Some people think it's 3.5 years. Alții cred sunt 3 ani jumătate. And then others think it's just moments, right? Alții cred că sunt doar momente, Like doar we're- câteva clipe. We're raptured while he's on his way down. Okay. Suntem răpiți în timp ce el coboară. Okay. They're all theories. None Toate of us know sunt for sure. teorii, da? Nu le știm 100%. Okay. So definitely during the rapture we'll rise to meet him. În timpul with răpirii him. vom fi să-l întâmpinăm. Okay. And then during the rapture, Christ is coming to get his church. În timpul răpirii Iisus Hristos vine să-și ia biserica. But really during the second coming, he's coming to judge sin. Dar la a doua venire va veni să judece păcatul. And this is going to be a really happy day. This is going to be not so much happy day. La răpire va fi bucurie, dar la a doua venire va fi tristețe, da? Distrugere. Okay. So, next slide. Următorul If slide. I'm wrong about this, okay, about us being the rapture when we are, go ahead. Then get guns and run, right? So you want to make it to Jerusalem as quick as possible, right? Dacă Cal e greșit, atunci ia-ți armele și fugi, că vrei să ajungi la Ierusalim cât mai repede. Yeah, because it's going to be a terrible time like we've never ever seen before. Pentru că va fi un timp groaznic, cum n-am mai întâlnit noi până acum. Okay. Go for these are headshots. Save your bullets. Headshots, right? Yeah. Okay. Although I think if you're alive during this time, the best thing that can happen to you is you die. I think that's the best thing that can happen. Yeah. Pentru mine, cred că dacă ar fi să fim în viață în perioada aceasta, cel mai bun timp, lucru care ni s-ar putea întâmpla este să murim. Okay. Although maybe it's a little bit better if you stay and you're witnessing to other people who would then become believers. That's good too. Okay. Yeah, that's good. Okay. Cu toate că cred că ar fi bine să fii și martor la alții când se întorc la Domnul în perioada asta. Okay. I've purposely left 15 minutes, right? În mod intenționat am lăsat 15 minute. And what I'd like to invite y'all to do is any questions that you have about anything we've covered this week. Orice Now's the time întrebare to ask. ați avea cu privire la orice lucru care am discutat săptămâna aceasta. Okay. So, any questions at all for Jeremy? Întrebări Just pentru Jeremy. Or do you have questions just about this? Sau întrebări cu privire la ce am discutat ora asta. Go back 2 slides. You have to draw this, right? One more. Yeah, go back one more. Yeah, I need you to draw that with all the biblical references, okay? Yeah. Trebuie să desenați asta cu toate referințele biblice. Yeah. Oh, yes. Okay, that's a good. Okay, can you hold that up just so people can see? Ține sus să vadă lumea. Okay,
Philip has copies of this on the web that he can send you. That's all my notes from all of this, okay? Filip are copii la toate acestea și vi le poate trimite, da? Toate Okay. notițele mele. All right. But just bear in mind as you're reading it, my view of the rapture is it happens before the 7 years, okay? Dar în timp ce citiți, țineți minte că modul meu de abordare este că răpirea va avea loc înainte de cei 7 ani. Okay. Other questions? Ați spus la un moment dat că Domnul Iisus în momentul ăsta nu știe când o să fie răpirea. Dar am auzit acum ceva timp de la Ale că acum că Domnul Iisus e în cer și acum știi de fapt. Nu știe. Și dacă încerce, asta înseamnă că trebuie să știe. Da, dar Dumnezeu Tatăl. Iisus Hristos spune că numai Tatăl știe și când îi va spune, Tatăl îi va zice, ok, du-te. Asta a și zis mai devreme când a zis cu pecețele. Tatăl îi va da și va zice, uite, ia, tu poți să o rupi, du-te. Dar până atunci Iisus așteaptă, stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește. Asta face acum, asta e lucrarea lui pentru noi. Are sens? Ok. She thought that because Jesus is in heaven now, he also knows when the rapture is going to be. And I said, only the Father knows. Only the Father knows. Yeah, only the Father. Even if he's in heaven, doesn't mean he knows. Yeah. Yes. Nu știu dacă ai explicat, dar dacă mai puteți spune o dată ce se întâmplă cu creștinii înainte de Iisus, adică înainte de nașterea lui Iisus. If you can explain again what happens with the believers before Jesus was born. Okay, go back to slide, I don't know, 2, 3, 4, 5, 7. Okay, keep going forward. Okay, one more. Good. Okay. The believers before Jesus was born, most all of them are described in Hebrews 11. Majoritatea dintre ei sunt descriși în Evrei 11. They died in faith of someone who was to come. Right? Ei și-au pus încrederea în cine urma să vină să moară pentru ei, iar noi ne punem încrederea în cine în trecut, în cine a fost. And we know from Hebrews that they can't go to be with the Lord because they're still tied to the law. They need something better, right? Și știm din Evrei că ei încă nu pot să fie în prezența Domnului, că încă sunt legați de lege, le trebuie ceva mai bun. So they go to a holding place, and we call that Sheol, but there's a good part of the holding place and a bad part of the holding place. Și știm că există Sheol, unde e partea bună și partea rea. And then Jesus told us exactly what that looks like Și Iisus in ne-a Luke spus 16. în Luca 16 exact cum arată locul acesta. Yeah. Yeah. Good question. So I'm ruining your picture. Yeah. Okay. Yes. Este vreo posibilitate ca răpirea să fie după cei 7 ani? Da, pe tocmai am zis asta, că există interpretări în care unii cred că va fi înainte de 7 ani, unii cred că va fi la mijloc și alții cred că va fi la sfârșit. E răpirea după 7 ani, noi să știm când o să fie răpirea. Cumva. Teoretic, da, ai dreptate. Dacă știi când încep, pentru că au fost martorii, martorii încep acei 7 ani, da, bună întrebare. Dumnezeu va veni și va răpi ca un hoț în noapte. Exact. Că, practic, dacă o să știi, nu știu. Deci tocmai ți-ai răspuns că teoria aia e greșită, de a crede că răpirea va fi la sfârșit. Că ai ști când va fi. Deci nu va fi atunci. Deci mai rămân două variante. Ori la început, ori la mijloc. Și la mijloc aici. Deci, varianta este... Wow! O să stai pe bloc.
he had a good response. He said there is, but he answered to his own question. He said, "Is there the possibility that the rapture will be at the end of the 7 years?" And I said, "Yeah, there are the interpretation, you know." And he said, "Yeah, but then you will know when the rapture will come, because you know when the witnesses will be." Yeah. And that will start the 7 years. So you will know when the rapture will be. But the Bible talks that the rapture will come like a thief. So you don't know when the rapture should be. Oh, yeah. So that theory falls. Oh, that's a great answer. I hadn't thought about that. That's good. That's a great And the answer. one in the middle falls Yeah. also. Yeah, To because calculate 3.5 Yeah. years since the witnesses started. yeah, So it's obviously before the yeah. before the tribulation. Bravo, Vlad. Very well done. Ești mai teolog ca noi. Pe nu, se știe, e declarat când încep, când vine cei doi martori și anticristul se va instaura pe. Pe n-ai cum să știi decât când se va întâmpla, când va avea loc. Da. Data exactă. Pe dacă tu știi că apare la televizor doi martori în Ierusalim, în fața templului, vorbesc cu foc și cu astea, îți dai seama că poți să la ceas să zici, mamă, acum încep cei 7 ani. He was asking if you would know as a date exactly what you... Și că asta cum se activează? Okay. Okay. All right, I have one last thing for you. All right, 2 Kings 6. Oh, she have a question. I'm sorry. No, You say. 2 Kings 6. I have one last thing. Un ultim lucru. 2 Împărați, capitolul 6. Okay. Elisha has been pouring into all of these other prophets. Okay? Elisei, he's been pouring into? Discipling. Ok, a ucenicizat toți acești profeți. Okay. And so he tells his disciples or his prophets, I need y'all to go do something. Le Right? spune ucenicilor lui sau profeților, am nevoie de voi să-mi faceți ceva. And then they say, well, we don't want to go by ourselves. Will you come with us? Și ei spun, nu vrem să mergem doar noi singuri, vrei să mergi și tu cu noi. And so Elisha goes with them, right? Elisei se duce cu ei, And then they get to the Jordan River. ajung la râul Iordan, Okay. And then in verse 5, iar apoi în versetul 5, one of them is trying to cut down a tree, unul dintre ei încearcă să taie un copac and the axe head falls off of the handle, right? și când tăia unul din ei bârna, a căzut fierul de la secure în apă. Deci a căzut partea de metal de la topor în apă, da? And then he gets upset and he says to Elisha, Se supără și zice, Elisei, alas, my master, for it was borrowed. Okay. Domnul meu, era împrumutat. Okay. So this guy has a borrowed axe. Deci omul ăsta are un topor împrumutat, Okay. And he loses the axe head. Okay. și pierde partea de metal, da? Now, Capul. why did he lose it? Okay. De ce l-a pierdut? Have any of you ever chopped down a tree with an axe? Ați tăiat vreunul dintre voi vreun copac cu un topor? Okay. Have any of you ever chopped down a tree with a really dull axe? Sau cu un topor care nu e foarte bun? Okay. So what happens? Ce se întâmplă? Right? You swing the axe, you hit the tree, and it just vibrates like that because it's not cutting. Right? Când nu taie, când nu e ascuțit, când lovești, vibrează, pentru că nu e ascuțit. Okay. And then what happens? Your axe becomes not useful anymore. Iar Okay. apoi, la un moment dat, toporul ajunge de nefolosit. Okay. Nu e mai bun. This is where I really mean this a lot. Aici vreau să vorbesc cu atenție.
You are borrowing an axe from me, from Jeremy, and from Julian. Tu împrumuți acum un topor de la mine, de la Jeremy și de la Iulian. Okay. We borrowed it from people who mentored us. Și noi l-am împrumutat de la oameni care ne-au mentorat pe noi, ne-au cenzat pe noi. Okay. But we never let our axe get dull. Never. Dar noi n-am lăsat ca toporul nostru să nu fie ascuțit. We're always studying, we're always learning, we're always seeking out advice from other people. Întotdeauna studiem, întotdeauna învățăm, întotdeauna cerem sfatul la alți oameni. Okay. Don't you dare let your axe get dull. Nu îndrăzni ca toporul care ți l-am dat să se tocească. Or Sau I'll take that dull axe and hit you in the kneecap, right? îl voi lua înapoi și îți voi trage una în genunchi. Okay. Always be studying, always be learning more. Întotdeauna studiază, întotdeauna învață mai mult. Always be pouring into others, and then you find people that you can lend your axe to. Okay? Întotdeauna să îți dai viața la alții și găsește oameni cărora să le împrumuți tu toporul mai departe. Okay, that's why we're here. De aceea suntem aici. Yeah, and that's all I have to say. Și asta e tot ce am avut de zis. Except for answering this question. So, Mai avem o întrebare aici. Legat de semnul fiarei. Regarding the sign of the beast. oh, yeah, I don't know. I don't. Let's just say I don't know. Să spunem că nu știu. No matter what your question is, I don't know. Indiferent ce întrebare este, nu știu. You can ask it though. That's okay. Nu, pune întrebarea. Nu. Dar vreau să explice legat de asta. Dacă știe, dacă are vreo părere cu privire la... Nu, chestia e că am stat de vorbă pe mașină de chestia asta, că amândoi lucrează, sunt programatori și IT-ști și domnul Cal pe statistici. Și au zis, mă, semnul va fi ceva evident și forțat. Nu e ceva, știi cum avem noi acum, nu știu, Revolutul sau conturile sau cardurile și e ca și că mulți creștini le teamă că vor avea semnul și nu vor ști. Și mamă, sunt condamnat la iad. Problema e că dacă crezi tot ce am învățat noi despre răpire, lucrurile astea se vor întâmpla după răpire. Deci nici nu trebuie să te intereseze care va fi semnul, cum va fi semnul, că noi nici măcar nu vom fi aici. Okay. I will say one thing. Dar spun un lucru. You've seen it all over Revelation. What's the holy number? L-ai văzut peste tot în Apocalipsa. Care este numărul cel sfânt? 7. And Șapte. did you see 3 sevens in Revelation? Ați văzut Yes? 3 de 7 în Apocalipsa? Okay, all right. 6 is not 7, and there's 3 of them. It's an unholy trinity, right? 6 nu e 7 și nu sunt 3 de el. Deci e un număr nesfânt. And so, what the beast and Satan are trying to do is get you to worship an unholy trinity, not the holy trinity. Deci ceea ce Satan și fiara va încerca să facă, să te închini la o trinitate nesfântă în loc de o trinitate sfântă. And that's all you need to know about the mark of the beast. Și asta e tot ce Unholy trebuie să trinity. știi despre. Va fi o trinitate nesfântă. Okay. Și până acolo Okay. mai e cale lungă. Ok. Okay. Kyle, Jeremy, we have something for you guys.